Aoleu! Doamne! Unde? Ultima dată am fost la tine acasă! Nu știu. A, da. Frank! Ce faci aici, bă? Ceva mai dați pe jos! A, noi ți-am dat! Da, voi, bă! Scuze! Haide, Frank! Haide, Frank! Să mergem într-un loc mai bun fără urâtul ăsta. Am o întrebare. Da? Am. Crezi că știu! Asta e 7-Eleven. Cum să zic? Nu știi totul. A, bine, bine. Nu acum. Adică, Vreau să văd și eu casa. asta. Nu știu. Un subsol. Ce e cu el? Cum a ajuns aici? Hai să ne luăm mașinile și să mergem. Aici stăteam eu. Păi da, păi nu mă plăcea masa mult. Îmi plăcea mai mult pe Frank. Îi plăcea mai mult de Frank. Așa că Așa că ce? vroiam eu să fiu cel mai frumos, așa că mi-am deschis o afacere. 7-Eleven! Da. Bun! Ce asta? Tu aici? Tu aici? Nu avem două locuri. Care? Trebuie să intrăm în portal. Da, intri de el și te duci în altă lume. Cred că pe aici ne-a luat Splinter. Așa ajuns la mine apare. Așa ajuns la mine aparent. Eu controlez totul. A, da? Bă, Yeah. nu, Eu sunt Vincent cel rău. Da, aoleu, te voi distruge. Vino încoace. da. Da. Seamnă că nu-ți pasă de mine. Da, aici trebuie să stăm noi. Hai să trebuie să stăm noi doi împreună. Ce faci cu tine? Frank, dar un bilopsit, nu se facă nimic. Așa că îl ducem în lumea oamenilor. Da, bun.
Învinge-mă! Dacă vrei să vii. Piu. Da! Vino în clase! Nu. Te voi prinde eu! Nu! O să mă duc în portal. Bine, du-te! Uite, nu vine. Hai, du-te! Nu! Vreau să mă duc la Nicuș! Lasă, i s-a torturat lumea asta. Haide! Bine! Bine, bine! Bine, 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 bine! Haide! Fugi fără el! Haide! Dai cum să intri portal fără mașinile portale. Da, dai cum. Fără ele. E blocat în pământ. Da, haide! Uhu!